Ce? Brother, știi că în viață toate ți se arată. Deschide ochii și privește de îndată, că n-a fost vorba de vreo țoală niciodată, sau de vreo pizdă bună toată de reglată. Că nu credeai tu că va fi, viața te lovește în reprize orice ar fi. Nu trebuie să te lași, de trebuie să când ai nevoie, nu ești printre lași. Yo, hai, mai repede fă pași, trebuie să ajungi la timp, adu-ți aminte că orice ar fi, poți fi cine vrei tu. Poți să o arzi toată ziua la un freestyle și gen să o dai la bară cu băieții la un mititel, un pic nițel. Mai dai și câte un update, trece luna și ești on date cu care fata îți plăcea, ești ok, ey. Și de când treaba asta cu corona ne-au împins la margine, ne-au urmărit cu drona, dar eu sunt electrica Tesla, dau pe beat pentru suflet, nu te sta. Știu că mă simți pe carantină, beat-ul îl despic, a prins și un chibrit, poate-s că mai urit, un pic nemulțumit, nelămurit. Eu doar fac ce simt, m-am apucat de zugrăvit, am dat toată energia rea afară, să poată ardă fraierul, să le pot zic, să le întorc, să le leg, trimit la psihic. Brother, îți rămâne check the beat, și dacă-ți place dă un like. O să scot la un studio Blănet, s-o dau cu băieții la bară încă o dată, seara de seară, yo, ce?